Salutare tuturor! Astăzi am să vă prezint un router wireless portabil de la Acer, mai exact modelul Acer Connect Enduro M3. Routerul oferă acoperire superioară datorită suportului 5G, dar și tehnologiei implementate Signal Scan, care îl ajută să se conecteze la rețeaua cu cel mai puternic semnal GSM. Și să vedem cum se prezintă. Pe ambalajul exterior ne spune că are suport pentru 5G. Pe spatele ambalajului ne prezintă câteva detalii tehnice, Wi-Fi 6, mai exact suportă standardul AX, de asemenea suportă conexiune 2x2 MIMO, ne spune că are o acoperire mare datorită tehnologiei 5G și tehnologiei vSIM Signal Scan, apoi avem Military Standard Durability, protecție MIL STD 810H, asta înseamnă că este rezistentă la căderi, bineînțeles de la anumite înălțimi, nu de la înălțimi foarte mari. Avem protecție IP54, de asemenea pe partea de autonomie ne spune că are încorporat un acumulator de 6500 mAh, ce ne oferă o autonomie, spun ei, pentru toată ziua. Apoi pe partea de securitate, Enterprise Grade WPA3 protecție și protecție prin VPN, bineînțeles Made in China. Anul de fabricație octombrie 2024. Acest model a fost lansat pe piață în 2023, deci are deja 2 ani pe piață. Pe o altă laterală regăsim aceleași lucruri și să vedem cum se prezintă. Aici ne specifică locul unde se introduce cartela SIM. Aici avem routerul. Aici avem strap de prindere. De asemenea avem și o cheiță pentru SIM și această curea pentru router, în caz că vreți să-l agățați undeva. Iar aici avem un cablu USB pentru încărcarea acumulatorului. La un capăt avem USB în versiune 3.0, iar la celălalt capăt avem USB de tip C, routerul având un port USB de tip C. Iar aici avem un scurt ghid de instalare și cam așa se prezintă routerul nostru. Carcasa este din plastic. În partea de jos avem o extra protecție și în partea de sus, mai exact pe colțuri, un fel de cauciuc, amortizare în caz că o scăpați pe jos. Construcția este robustă, pare destul de solid. Aici în partea de sus se prinde acea curea. În lateral avem butonul de pornit-oprit. Aici avem o găurică pentru resetare. Iar aici avem locașul unde se introduce cartela SIM. În partea de jos avem portul USB de tip C. Practic acest router wireless poate fi folosit și pe post de powerbank. În caz că rămâneți fără curent la telefon, puteți alimenta telefonul direct din acest router. Bineînțeles aveți nevoie și de un cablu. Pentru mai multe detalii tehnice sau dacă vreți să știți de unde l-am cumpărat, vedeți linkurile din descrierea acestui video. Și cam așa se prezintă cu această curea de prindere. O să-i montăm acum și o cartelă SIM. Eu o să folosesc o cartelă SIM de la Digi. O să-i facem și o mică probă acum, după ce am introdus SIM-ul. Apăsăm pe butonul de power. Dăm jos folia. De aici selectăm limba, e setat pe engleză, dăm Next. Acest router are încorporat și un eSIM care funcționează doar cu un anumit provider. Noi nu o să-l folosim acum, o să-i dăm Next. Aici o să selectăm cartela noastră SIM. S-a conectat la Digi, e conectat pe 4G, o să-i dăm Download.
Avem afișată ora, ziua, data. De asemenea, ne spune câte dispozitive sunt conectate la acest router în ambele benzi de 2,4 sau 5 GHz. Stânga sus ne arată puterea semnalului, în colțul dreapta ne arată nivelul bateriei. De asemenea, ne arată și cât trafic s-a făcut pe zile, pe lună. De aici reglăm luminozitatea. De asemenea, putem selecta un pin ca să blocăm ecranul, exact ca la telefon. Aici ne arată puterea semnalului. După cum puteți vedea, s-a conectat și pe 5G. Eu personal consider acest router foarte util pentru navigatori, pentru cei care călătoresc foarte mult. Practic, acest router este un gadget de nelipsit atunci când călătoriți sau sunteți plecați în voiaje. Cam acesta a fost și videoul de astăzi. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like și să vă abonați la canal. Mulțumesc pentru vizionare!